Tortul cu lămâie te face să iubești vara cu fiecare felie. Blaturi pufoase, cremă de lămâie și o spumă fină de mascarpone. Ușor, aromat și elegant, nu ai cum să dai greș cu rețeta asta. Pentru blat amestecăm untul moale cu zahărul, vanilia și coaja de lămâie până devine cremos. Apoi e timpul să adaugi ouăle rând pe rând în timp ce amesteci, iar la final cerne făina și praful de copt. Amestecă bine și dacă e nevoie, mai adaugă un strop de lapte până obții un aluat omogen și lipicios. Cantitatea e suficientă pentru 3 blaturi de 20 de centimetri, pe care le coacem la 165 de grade până devin aurii și pufoase. Apoi ne ocupăm de crema de lămâie. Amestecă 4 gălbenușuri și 2 ouă întregi cu zahărul, coaja și sucul proaspăt stors de lămâie. Transferă bolul pe baie de abur și amestecă cu răbdare până când simți că se îngroașă ca o budincă. Apoi scoate de pe foc și adaugă untul rece treptat. Acoperă cu folie în contact și pune crema la rece. Ultimul pas e crema de mascarpone. Mixează brânza cu zahărul, pudră și vanilie, apoi adaugă smântână pentru frișcă rece de la frigider și mixează până obții o spumă cremoasă perfectă pentru umplut tortul. Însiropează fiecare blat din plin cu zeamă de lămâie și zahăr, apoi adaugă un strat din spuma de mascarpone și cremă de lămâie din plin. Continuă cu următoarele 2 straturi și apoi decorează tortul ca o pagină dintr-o poveste de vară, cu frunze proaspete de mentă, felii subțiri de lămâie și flori de mușețel. Ăsta e tortul care chiar are gust de vară în fiecare felie.